Dar dacă mă descurcați și la asta... Ce asta? M-ați convins 100%. Mamă, pe asta nici nu o piesă de-a noastră românească, din popor, drumurile noastre toate. Ia să vedem dacă te descurci și la asta, m-ai convins 100%. Că vreau să te bag la anunță, te bag la spectacole, la show. Trebuie să-mi pui altceva. Eu pe astea clasice, momentan. Dar trebuie să le înveți și pe astea. Știu că trebuie să le învăț, dar am început să zică Petrescu așa. Uite, fii. Ce-a fost în viața mea vreodată? Voi ne s-au uitării. Da. Trebuie asta, chiar. Ani și luni și nopți la o povară, clipa despărțirii. Bravo! N-am ce repede aprinsă. N-am să-și cer ce nu poți da vreodată. N-am să-și cer iubirea. Drumurile și acum. Poate așa, sau știu. Se vor... Nu știu, am crezut că știu, dar nu știu. Ia auzi. Drumurile și iubirea, gândurile, fericirea. Că știu. O știu. Dar e prea sus pentru mine. Dacă tu ai prins linia și nu știai piesa, e clar că tu chiar te pricepi foarte bine și domeniul ăsta e pentru tine. Da, serios, da, deci chiar ne-ai și o umilă fetiță de culoare, adică. Da, și chiar arda foarte bine, ținând cont că, uite, tu ne cânti piesele noastre românești, super tare, și asta pentru că eu sunt răgușită, sunt răcită, chiar mă bazam pe tine. Anaiz, draga mea, multă baftă, eu văd în tine scutire și o să mă țin așa scai de tine, știu că poți, știu că împreună o să facem ceva extraordinar. Baftă mult în tot ce faci și cu siguranță când ne vom mai întâlni. Fetelor, haideți că v-am găsit eu o melodie, de fapt un negativ. Vreau să-mi demonstrezi că poți să cânti și muzică de asta de-a noastră românească, de muzică de petrecere, pentru că românii asta îi place, muzica de petrecere, să se distreze, asta se simtă bine. Asta e cum ar veni examenul, nu? Păi normal. Proba finală. Hai să vedem dacă o dovedești și pe asta, mai convins 100%, ce să mai... Pregătesc contractul, partea cealaltă. Anais, bagă la anunț, gata, vreau că ai gândul mare, te bagă la anunț, gata, Anais. Unde mi-ai văzut așa ceva? Corect? Te chem și la nuntă. Hai să auzim. Da, profi! Asta-i, frate! Bine! Azi e pot cu vota! Hai, fii atentă la strofa 1. Hai. De la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Trandafirul e. De la Moldova te-aș iubi. Mai dai lungă, iar mai verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-am înțeles sau uscat, mai Anaisa Mărita. Bine! Lungă, iar mai verde, ce-am iubit nu se mai vede. Anais! Ce-a fost verde sau uscat, mai ce-am iubit s-a scumpărat. Bine, Anais! Revenind la Anais, eu prevăd că are tot potențialul și tot drumul în față să facă lucrurile astea, mai ales că se vede că este foarte pusă pe muzică, chiar și în mașină când stăteam cu ea și nu eram filmate, îmi povestea de ce a făcut nu știu cine și nu știu ce din industria asta. Adică e locul perfect pentru ea și chiar îi doresc toată puterea să facă asta și să nu se lase niciodată. Anais, mi-a plăcut ceea ce am auzit, te descurca de minune. Sigur, dacă te voi trimite undeva la o nuntă, nu mă vei face de râs. Dar dacă vreun mesean vine și zice, no, cântăm și mie o populară pe rind ăsta mai modern, că suntem în 2023. Da, până la urmă. Te-ai desfurca? Nu știu, să vedem. Eu sper să da. Acum mă ajută și pe mine gena asta. Un rind, să vedem dacă poți să o transformi. Asta e tot chestie de creativitate. Și ce piesă? Da? La ce piesă te-ai gândit? Nu știu, o populară. Păi de simplu, uite, poți să o cânti tot pe... Da, poți să o cânti tot că e faină și e... Specia care a cântat-o mai devreme, da. Hai. Ia să-i pui și textul. Să-i pui și textul acolo pe... Să-l vadă mai bine. Dar tot textul, cred că mai bine pe... Dacă cumva o să ajung mare artistă și o să ajung sus, Julie vine cu mine, clar nu se pune problema.
fie că vrea, fie că nu, adică este obligatoriu să vină cu mine. Am încercat totuși să o fac și pe ea să se simtă confortabilă. Nu știu dacă neapărat este zona ei de confort, dar în viață mai trebuie să luăm și riscuri până la urma urmelor. Sper că i-a plăcut totuși să vadă și ea ce se întâmplă la un studio, cum i-a plăcut și mie de altfel. Și cine știe, poate în viitor scoatem și o piesă împreună. Hai să prindem flow-ul ăla. Hai, Anais. Trandafir de la Moldova, te-aș iubi, dar nu știu vorba. Trandafir de la Moldova, te-aș iubi, dar nu știu vorba. Lunca, lunca, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a usat, mai ce-am iubit s-a scuturat. Lunca, lunca, iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu-mi drăznesc. Trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu-mi drăznesc. Lunca, lunca, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Lunca, lunca, iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit. Bine, mă! Bine, mă! Băi, ce să mai mă par? Sunt și acreditat acum, sunt. Foarte deci tare. Te-ai descurcat și la asta. Nu vine să cred. Păi noi, auzi, noi de ce mai mergem cu ea, că practic ea face tot, ea cântă și populară și manea și... Gata că mai și da, mai face și populare de-astea pe stil de reggaeton, eu cu tine cred că suntem pe poze dansat. Bun. Oricum, eu vreau în echipa mea. Nu cred că mai face trupă, cred că te duci solo, că eu am nuțile mele, tu vii cu mine, mai faci un dans și ea se duce singură, danezule, așa că... Gata, Anais, e tot ok, da? Auzi? Da, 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 e negativul, perfect. Te auzi pe tine în cască. Bine, hai să dăm ca probă. Acolo, e decât o măsură, da? Îți las. Ok. Luna, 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 e de vis nebuna. Se mișcă într-una, ea e numai una. Luna, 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 e de vis nebuna. Se mișcă într-una. Hai, îngoată! Am început acum așa e, e greu, e un pic greu până găsesc o linie melodică. Până... Sună foarte bine, hai! Fii atentă! Când, auzi, da, te învățăm semnul nostru. Deci când face domnul Danezu așa, înseamnă că a intrat. Încep cu strofa? Hai, nu, încep cu refrenul. Bine. Să dau de două ori și, Doamne, n-am suflu. Oh, păi nu, poți să-l dai odată și după aia ți-l dublez eu. Ok, ok, ok. Da? Perfect. Hai, mai încearcă mai, odată. Mai dau odată, da, mai dau odată. Hai. Luna, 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 e de vis nebuna, se mișcă... N-are nimic. E studio, hai încercă lucrul ăsta. De asta ești aici, hai. Luna, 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 e de vis nebuna, se mișcă într-una, e numai una. Luna, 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 e de vis nebuna, se mișcă într-una, e numai una. Mă, ce că stai și pe ton? Da, asta exact. Asta pus o dublez, că nu am cum să o dau după ea. Mai lasă-mă să dau încă o dată pe altă linie melodică, că asta e haotică. Ok. Nu-mi place. Momentan nu am ajuns atât de departe cu muzica, cât să am și voci negative, pentru că, fie vorba între noi, nu m-am apucat serios de muzică. Adică cânt așa, când mi se ivește ocazia, dar probabil dacă aș lua chestia asta un pic mai serios, la un moment dat ar apărea și niște oameni care mi-ar spune să mă opresc. Este inevitabil. Parcă acum sună, adică e aceeași linie, adică da, parcă mi se pare mai că... N-ai schimbat nimic. N-am schimbat absolut nimic și sunt conștientă. Wow! Măi, Anais, mă, tu ești talentată. Hai, încă o dată. Ok, ok, stai un pic, dă o pauză de un minut să mă mai gândesc la...
uite că face și linii melodice. Nu, nu are nicio treabă. Ia să... Ok, începuse bine, începuse bine. Da, am rămas fără suflu. Dar parcă prima variantă e mai, nu știu, e pare mai mișto, e mai pe dans, așa, da, și da, da, e mai dansantă. Mm-hmm. Ok, da. Putem să trecem și la strofă, că am și o strofă scrisă. Ia, hai să vedem. Textul ăsta l-ai făcut tu. Poftim? Textul ăsta este făcut de tine. Mai zi o dată. Textul ăsta este făcut de tine. Da, normal. Și cum ți-a venit? Luna fiind o fată, nu? Mă, cât de tare! Așa, da, așa le-am asociat. Fredonai tu un pic mai devreme și cred că din greșeală silabisind ai zis Luna și după mi-am dat, mamă, Luna, cu ce rimează Luna? Într-una nebuna, sunt atâtea... Fii atent, după ce ești de acolo, vreau să pregătim o piesă. Eu cred că cu tine o să facem o treabă foarte bună. Sunt convinsă că tu compui super șmecherie. Hai să vezi ce compunem noi imediat. Facem imediat. Vreau să-ți văd piesa asta, cu asta cu sigur o să dai, cu siguranță o să dai o clasă cu piesa asta și o să spargi. Dar vreau să bași ceva și în franceză. Ok, hai că am și o strofă în franceză.